Cine vrea apă? Vă place filmul ăsta? Apă, vedeți? Apă. Simplu. Apă. Covrici. Simplu, covrici cu biscuit. M-am încurcat cu semințe. Apă în pahar. Dar nu în orice pahar. În paharul de Minecraft. Iuhu! Suc! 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 Teddy, Teddy, Teddy. Mie-mi place Teddy. Vouă? Ce se află mă acolo sus? Ce? Ce mă? Eu sunt trist. Foarte trist. Pentru că nu mai este cod QR pe cutie. Și sunt foarte trist. Pentru că de aia puteam să-l scanăm și să ascultăm o muzică. Din nou vine apa. Apa și papapa.